Conform unui studiu, în 2010, peste 6 milioane de persoane au zburat cu avioane comerciale. Una din 150 de persoane a raportat pierderea sau direcționarea greșită a bagajului de cală. Iată ce poți face pentru a evita pierderea bagajului de călătorie. Simplifică bagajul. Aranjează valizele din timp, verifică-le, etichetează-le și trimite-le înainte pe cele pe care le poți trimite. De exemplu, în cazul unor daruri în cantități mai mari, le poți trimite în avans. Când călătorești, ai întotdeauna grijă de bagajele tale. Numără-le și supraveghează-le. Scoateți complet din cap ideea de a lăsa un bagaj în grija unui necunoscut. Pe aeroporturi, oricum, este interzisă această procedură. Escale scurte. Evită pe cât posibil escalele scurte. Există riscul să-ți întârzie bagajul, ceea ce înseamnă că vei aștepta să-l primești pe la hotel. Alege zboruri care au cel puțin o escală de o oră sau mai mult. Fii atent mai atunci când nu există foarte multe zboruri zilnice spre destinația finală, deoarece atunci se complică lucrurile și mai mult. Cea mai bună variantă este să alegi zborurile directe. Scoate etichetele vechi. Scoate și aruncă întotdeauna etichetele puse pe ambalaj în ultimul zbor avut. Există întotdeauna riscul de confuzii care pot duce la pierderea sau direcționarea greșită a genții tale de călătorie. Folosește un semn demarcat. O diversitate prea mare de modele de bagaje nu prea există, așa că este întotdeauna dificil să-ți vezi rapid bagajul pe bandă la sosire. Folosește un elastic viu colorat sau un alt accesoriu rezistent pentru a identifica ușor bagajul personal. Acesta va ține de parte și pasagerii care din atenție ar putea să-ți ia geanta, confundându-o cu a lor proprie. Fotografiază conținutul. În cazul unui bagaj cu lucruri importante în el, nu strică să faci o fotografie conținutului pentru a avea în caz de pierdere. Este o măsură extremă, dar poate ajuta dacă ai ghinionul să ți se pierdă geanta de călătorie.